Salutare tuturor pentru ultima dată din aceste episoade din acest joc. Ăsta este episodul 18, nu am de ales ceea ce vă voi spune. Am terminat însă jocul, deci puteți observa că nu mai am nicio misiune. După ce îl băteți pe Caleb, îl învingeți în confruntarea sa, veți deveni stăpânul tuturor drumurilor pe care doriți să le căutați. Așa că decât să fi pus un anunț, de preferat ar fi fost să fac și episodul 18. Nu este nimic complicat. Ce vreau eu în ultima parte să vă arăt: să intrați în Jump to Heaven și să intrați în World Map, dați pe săgeți în partea dreaptă, în ultimul oraș, și veți găsi o cursă cu Not Completed. Deci aceste curse Not Completed sunt curse care nu sunt făcute, nu sunt completate. Și ca să primiți bani, faceți în felul următor. Ăștia, vă explic eu care este toată chestia. Veți da restart la cursă. Este singura chestie ca să puteți primi bani. Și aceștia au nivelul încă de la începutul jocului. Pentru că exact cum începe jocul, așa se și termină. Deci o reia cam de la început. Doar că voi rămâneți cu toată bogăția de tunări a unor mașini și ei rămân stocați toți. Așa că asta este chestia și concluzia. Vreau să fac un anunț important. Vă mulțumesc din suflet că v-ați uitat la aceste episoade. Chiar dacă nu v-ați uitat la tot, măcar jumătate dintr-un singur episod, să vă uitați, că este important ceea ce am spus. Doar pe cei care îi interesează. În cea de-a doua concluzie este că pe mine nu mă interesează câte like-uri am sau nu. Important este să vă uitați, măcar să înțelegeți anumite puncte, anumite cuvinte care eu le-am spus legate de timp, de tot ce am spus în acest joc. Și anume că timpul este prețios. Da, într-adevăr v-am ocupat și vouă timpul, dar timpul vostru acordat către aceste episoade pe mine sincer m-a ajutat. Sincer, cred că și pe voi vă ajută aceste episoade, pentru că specificând un detaliu pe care voi probabil nu îl știți și vreți să-l aflați, bă, probabil mă înjurați acum, ziceți, bă, ăla e prost, nu are dreptate ceea ce spune. Căutați pe internet, pe unde vreți voi, și veți găsi informațiile pe care le-am spus eu exact la fel, doar că sunt, cum să spun eu, sunt exprimate în alt mod. Da, suma poate să fie și de 4.000, nu este problemă. Ce vreau să spun, adică apreciez faptul că voi v-ați uitat la aceste episoade. În opinia mea ar fi de preferat să îmi scrieți în seria de comentarii tot ce n-ați înțeles sau ceea ce nu v-a plăcut sau nu v-a mulțumit în acest joc. Ceea ce am făcut eu de fapt. Este singura cale de a vă putea contacta și prin diverse întrebări, adică punându-vă eu însumi vouă niște întrebări. Doar dacă voi îmi veți pune întrebarea, eu vă voi da răspunsul. Un singur lucru îmi displace la acest aspect, și anume întrebările stupide, fără sens și practic fără valoare. Puneți întrebări de joc, nu întrebați de ce sunt eu pe YouTube, de ce sunt eu
într-un fel și voi nu sunteți sau nu reușiți și cum reușesc eu. Astea puteți însă să mi le puneți ca întrebări. Dar să nu aud că îmi puneți întrebări de alea stupide. Că știu, vocea mea probabil nu o să vă placă, nu vă place probabil nimic la ceea ce am făcut. Asta este, se întâmplă în viață să nu ai chiar totul. Ceea ce vreau să spun, adică jocul într-adevăr este foarte vechi, este lansat în 2004. Acest joc fiind în secția de jocuri istorice, cum s-ar zice, e din seria Underground. Pentru că jocul ăsta are mult potențial și este apreciat doar de oamenii care doar ei știu care și câte au înfruntat în el, în acest joc, și câte provocări a avut și de câte ori a reușit să termine acest joc. Așa că cei care nu l-au jucat și îl joacă în prezent și n-au auzit deloc de el, n-are nicio șansă la promovarea povestei din acest joc, pentru că este întârziat rău de tot. Nu contează în ce an îl jucați, important e că nu știți lucrurile de bază în jocul acesta. Cel mai important lucru în jocul ăsta este sentimentele pe care le trăiți față de el, adică tunezi, faci chestii. Vă aduceți aminte de cursele care le făceați în trecut. Vă aduceți aminte ceea ce creierul a început să rețină această mișcare în joc, adică cei care nu-l mai au și le pare rău, nu se mai pot întoarce la acest joc. O să existe momente în care nu va mai exista instalarea jocului și îl dorește din nou să-l aibă. Pe mine însă m-a afectat. L-am șters de nu știu câte numărate ori și l-am tot luat și l-am tot reinstalat ca să-l joc. Pentru că jocul acesta este de domeniul copilăriei mele. Am jucat cu drag acest joc, cu drag. Nu cu mare drag, nu cu test de presiune, ceea ce vreau eu să spun cu o cursă, nu. Cu drag, cu mândrie, blândețe. Și cum îi spune? Acest joc merită toate aplauzele, chiar dacă nu este apreciat de toată lumea. Eu însă cred că este cea mai complexă logică în jocul acesta. Adică voi, dacă doriți să modați acest joc complet, cu totul, să schimbați absolut tot ce este în el, va trebui să aveți aproximativ toate programele necesare pentru a reuși chestia asta. Adică vă gândiți câte chestii are acest joc, are stâlpi, are lumini, are cerul, are norii, are toate resursele acestea pe care voi doriți să le schimbați și nu știți cum. Pe ca să știți cum, va trebui să știți programele acelea. Și nu sunt de găsit. Sunt greu de găsit sau sunt unele chiar deloc. Nu le veți găsi chiar deloc. Într-adevăr, cei care doresc să aibă jocul direct lăsat așa, cum să vă spun eu, jocul să-l aveți original, nu e nicio logică aici. La un moment dat vă veți plictisi de plăcerea jocului clasic. Dar, ca să nu se întâmple nicio problemă, să fiți împăcați cu gândul,
veți face o copie a jocului, a toate folderele din joc, toate fișierele din jocul acesta. Faceți o copie a jocului și o veți păstra identică, intactă, exact cum era la început. Și fie pe copia aia sau fie pe originalul care nu vreți să-l schimbați, una din ele veți moda. Veți începe să modați jocul. Eu deja am făcut tutorialul despre decals, adică cum să bagă decals în joc. Și anume vă arăt acum aceste decalsul, probabil nu știți și vreți să aflați. Decals este scrisul la mașini. Dacă s-a blocat, asta este, nu contează, oricum o să închei acest episod și vă voi spune cam ce urmează să fac. Bineînțeles, după acest episod va urma să postez jocuri Nestopia, de domeniul trecutului cât și de al copilăriei noastre. Da, deci s-a blocat, asta este. Vă mulțumesc însă că v-ați uitat la el și dacă îmi veți scrie în seria de comentarii tot ce n-ați înțeles sau nu ați fost mulțumit de vocea mea, de ceva, asta este, nu suntem toți perfecți. Ideea este că viața merge în continuare și să schimbă foarte multe lucruri. Da, deci asta este, s-a blocat, nu am ce să mai fac. Deci, în principiu, ne vom vedea în continuare.